Pentru informația voastră, pe surse, America în războiul lor economic omoară milioane de oameni, mai rău ca într-un război oarecare, implicând forță militară. Aceste fapte sunt vorbite de jurnaliști independenți de foarte mult timp, dar în sfârșit primim analize din partea ziarelor de top. Am citit recent un articol din The Washington Post care mi-a dat mult de gândit despre cât de departe a ajuns America în utilizarea sancțiunilor economice ca instrument de politică externă. Au sufocat efectiv țările necooperante. Rămâi până la final să aflăm împreună care sunt tacticile. Se pare că Statele Unite a impus sancțiuni unui număr uriaș de țări, peste o treime din lumea întreagă. Ce m-a șocat cel mai mult este că 60% din cele mai sărace țări din lume se confruntă acum cu sancțiuni americane. Aceste sancțiuni sunt teoretic menite să pună presiune pe guvernele respective pentru a le schimba comportamentul. Dar în realitate, ele par să facă mult mai rău decât bine. În loc să își atingă obiectivele, sancțiunile adâncesc crizele umanitare și economice în aceste țări. Vă explic cum stă treaba. Dacă o țară este sancționată, nicio companie străină nu vrea să mai aibă de-a face cu ea. Vorbim de companii de mâncare până la companii care furnizează echipamente medicale, agricole, educaționale, absolut tot. În Venezuela, de exemplu, sancțiunile au contribuit la una dintre cele mai grave prăbușiri economice din istoria modernă în timp de pace, agravată de lipsa alimentelor, medicamentelor și combustibilului. Vreau să empatizez ceva cu voi. Imaginați-vă că suntem în anul 1930 în America și suntem în Marea Depresie, The Great Depression, cu aproape toți oamenii în șomaj, foame și sărăcie. Am dat acest exemplu pentru că toți ați auzit de el. Ei bine, Venezuela suferă de 3 ori echivalentul acesteia din cauza sancțiunilor ilegale. Revenim imediat și vă explic de ce sunt ilegale. Dacă vreți să mă ajutați în aventura mea de a dezvălui multe dintre informațiile prețioase pe care se așterne praful, abonați-vă la canalul meu și dați un like. Mulțumesc din suflet, mă ajută foarte mult. Un alt aspect interesant din articol este faptul că sancțiunile nu doar că eșuează să aducă schimbările dorite, dar adesea întăresc regimurile pe care încearcă să le slăbească. Ca și cum ai bate un pitbull de mic, îl ții închis în garaj și te aștepți când e mare, dacă îl scoți pe stradă, să fie cu minte și să se joace cu copiii. Aberații! Mai mult, aceste sancțiuni forțează țările vizate să se îndrepte către alternative financiare, ceea ce duce la o mișcare globală de dedolarizare. Un fenomen care ar putea avea consecințe pe termen lung asupra poziției dolarului american în lume și totodată asupra monedei euro și inevitabil a leului. În acest raport avem un chart din aprilie 2024 cu țările care au aplicat cele mai multe sancțiuni. Pe primul loc este America, cu peste 15.373 de sancțiuni impuse țărilor. Pe locul 2 Elveția, cu aproximativ 5.000 de sancțiuni. Foarte mult și aici, dar comparativ cu America, puțin. Pe locul 3 se află, surpriză, Uniunea Europeană cu 4.800 de sancțiuni, apropiindu-se de Elveția, dar America de 3 ori comparativ cu cele două. Și aici ajungem la ce v-am promis că vă explic mai devreme. În această listă, singura instituție legală să impună sancțiuni conform legilor internaționale este Națiunile Unite, cu suportul Consiliului Națiunilor Unite. Iar aceasta are 875 de sancțiuni impuse țărilor. Deci America are 14.498 în plus față de Națiunile Unite. Iar acestea sunt ilegale, deoarece sunt unilaterale
și nu au suportul Consiliului Națiunilor Unite. În acest raport mai avem un chart în care sunt afișate țările sancționate pe nivele. Acest tabel nu le afișează pe toate, doar țările sancționate puternic. Severitate înaltă. În această categorie se află Iran, Nord Coreea, Venezuela, Siria și Cuba. Severitate medie. Yemen, Rusia și Afganistan. Și dacă tot vorbim de Afganistan, nu am cum să nu precizez că guvernarea Biden, acum câteva zile, a trimis accidental talibanilor 239 de milioane de dolari în conturile lor. Aveți mai multe detalii în linkul din descriere. Severitate medie joasă. China, Burma, Sudan, Libia, Belarus. Severitate joasă. Libanul, Mali, Etiopia, Zimbabwe, Republica Democrată Congo, Somalia și Nicaragua. În continuare, un alt chart în care vedem cum au explodat efectiv sancțiunile în ultimile 5 mandate ale președinților americani. Și vedem că pe timpul lui Clinton a început să crească numărul lor, ajungând efectiv să explodeze în timpul administrației Biden, aproape în totalitate împotriva Rusiei și Chinei. Dacă mă întrebați pe mine ce efecte au, omoară cetățenii țărilor mici. Hai să luăm exemplul Venezuelei. În articolul din Washington Post nu scrie niciunde că aceste sancțiuni omoară oamenii. Dar într-un articol publicat în 2019 de Centrul de Cercetare Economică și Politică, articolul a fost scris de Jeffrey Sachs și Mark Weisbrot. Îl citesc pe Mark. Sancțiunile îi privează pe venezueli de medicamente care salvează vieți, echipamente medicale, alimente și alte importuri esențiale. Acest lucru este ilegal sub condițiile internaționale și americane. Și Jeffrey Sachs are ceva de spus în acest articol. Îl citez. Criza economică a Venezuelei este de obicei pusă în totalitate pe seama Venezuelei. Dar este mult mai mult decât atât. Sancțiunile americane au ca scop deliberat distrugerea economiei Venezuelei și, prin urmare, ducerea la schimbarea regimului. Este o politică fără rezultat, nemiloasă, ilegală și eșuată, care cauzează mari suferințe poporului venezuelian. Mai mult de atât, aceste documente arată că administrația Trump, prin sancțiuni impuse, a cauzat moartea a mai mult de 40.000 de oameni. Asta între 2017 și 2018, în doar 2 ani. Cine știe ce numere sunt în prezent? Spre exemplu, un fost angajat al Națiunilor Unite spunea că în 2020 numerele s-ar ridica la peste 100 de milioane. Acum suntem în 2024 și sancțiunile continuă. Prin aceste tactici, foame și disperare, America creează un disconfort în interiorul țării și așa reușesc să răstoarne orice guvern sau conducător. Așa au făcut cu Fidel Castro în Cuba în anul 1959-1960. În 2011, la o petrecere de sărbători în hotelul Harrington din centrul orașului Washington, Adam Zubin, pe atunci director al uneia dintre agențiile Departamentului de Trezorărie a Statelor Unite, a cântat o melodie intitulată Every Little Thing We Do is Sanctions. Fiecare mică acțiune pe care o facem este o sancțiune. Pe melodia Every Little Thing She Does is Magic, de la The Police. A confirmat Zubin într-un e-mail. Se amuză pe spatele a zecilor de mii morți și milioanelor în suferință. Acest articol mai scoate la suprafață și contracarează vorbele susținătorilor lui Trump, care spun mereu că nu a pornit niciun război. Ba din contră, administrația Trump a lovit Venezuela cu sancțiuni paralizante, având ca scop discreditarea dictaturii lui Nicolás Maduro și încurajarea unei mișcări de opoziție.
Sancțiunile nu au reușit să-l înlăture pe Maduro și acum sunt adesea blamate pentru exacerbarea uneia dintre cele mai grave colapsuri economice în timp de pace din istoria modernă. Hai să vă dau și o știre. Chiar săptămâna asta, Statele Unite confiscă avionul președintelui Venezuelei, Nicolás Maduro, în Republica Dominicană, convocând sancțiunile. Video. Exclusive live pictures that we're showing you right now of the seized plane belonging to Venezuelan leader Nicolas Maduro. Maduro, we should note, is not on board, but the plane was seized by officials for violating U.S. sanctions. CNN's Kylie Atwood joins me now. Kylie, this is pretty extraordinary. This does not happen, obviously, every day where U.S. authorities go in and seize the plane of a head of state, but that is essentially what's happened this morning. Can you break this down for us? Yeah, exactly. Yeah. So the plane of Nicolas Maduro, the president of Venezuela, is now in the hands of the United States. Caleb McCary, care a servit ca senior în Comisia pentru Relații Externe a statului și a fost responsabil Departamentului de Stat pentru politică privind Cuba în timpul administrației George W. Bush, spune că abuzul acestui sistem este ridicol. În Cuba, Siria, Iran și lista continuă. Irakul are o poveste interesantă. După invazia lui Saddam Hussein în Kuveit în 1990, a dat naștere unei noi forme de armă, o blocadă internațională asupra exporturilor către Irak. După războiul din Golf, sancțiunile cuprinzătoare au fost imposibil pentru Irak să exporte petrol sau să importe provizii pentru a-și reconstrui sistemele de apă și electrice distruse. Iar bolile precum holera și tifosul au explodat și ca urmare 500.000 de oameni au umplut spitalele neavând medicamente. Până la urmă, toți au murit. În semn de protest, un oficial de top al Națiunilor Unite, Dennis Halliday, căutați pe Google povestea lui. Sunt sincer cu voi și vă îndrum pe voi să căutați, deoarece sunt sigur că îmi vor închide contul dacă mă apuc să vorbesc în detaliu acest caz. Sunt sigur pe asta. Oameni buni, vă mai dau un sfat mic și pitic. Fiți bucuroși că trăiți în România. Nu mai umblați prin țări străine, veniți acasă. Avem o țară deosebit de frumoasă și sunt sigur că fiecare ne găsim locul în ea. Într-adevăr, este condusă de idioți, dar și ăștia au rolul lor în societate, tot spre binele nostru. Acesta este un mic subiect pe care vreau să-l împărtășesc cu voi într-un videoclip în viitor. Nu uita să te abonezi pentru asta. Deci, americanii știu bine ce fac, nu trebuie să le explice nimeni asta. Și nici eu. Acest lucru este înfricoșător. Deci, ca un recap, sancțiunile au efect puternic și sunt considerate un război economic. Dar se pare că aceste efecte sunt doar pentru țările mici. Poate vă întrebați, bine, dar cu Rusia și China, de ce nu merge așa? Ei bine, vă explic imediat. Începem cu ideea de dedolarizare. Ce naiba mai este și asta și de ce m-ar interesa pe mine ca român? Te interesează, deoarece tot sistemul financiar este ca o pânză de paianjen. Prin urmare, crapă dolarul, se duce dracu și euro, și leul, și forențul ungar. Tot în raportul făcut de Washington Post, îl traduc pentru voi, scrie: a apărut, de asemenea, o provocare mai existențială. Puterea sancțiunilor constă în a refuza accesul actorilor străini la dolar. Dar dacă sancțiunile fac riscantă dependența de dolari, națiunile ar putea găsi alte modalități de a face comerț, permițându-le să evite complet penalitățile Americii. În martie 2016, secretarul trezoreriei sub administrația Obama, Jack Lew, a avertizat public cu privire la excesul de sancțiuni și riscul ca utilizarea lor excesivă
ar putea în cele din urmă să reducă capacitatea noastră de a folosi sancțiuni în mod eficient. Și totuși, administrația Trump, care venea la putere, a găsit noi utilizări pentru arma financiară, aplicând mai multe sancțiuni ca niciodată. Ca președinte, Donald Trump a folosit sancțiunile ca represalii în moduri niciodată concepute, ordonându-le, de exemplu, împotriva oficialilor Curții Penale Internaționale. După ce acesta a deschis o anchetă asupra comportamentului trupelor americane în Afganistan. Și acum Biden face același lucru. Amenință Curtea Internațională pentru investigația în ceea ce privește războiul din Gaza. Este un cuvânt care începe cu G. Repet, nu îl pot spune pe canal, dar voi sunteți băieți deștepți și aflați repede această mică ghicitoare. Acești oameni se cred stăpânii planetei. Sunt în stare să o sancționeze și pe mama dacă nu cumpără pâinea de la compania. Aberant, nu? Dar toate acestea sunt ca un bumerang. Și aici ajungem la ideea de mai sus, care am promis că vă o deslușesc. De ce merg sancțiunile exclusiv pentru țările mici, iar în țările precum Rusia și China, nu? Hai să luăm exemplul Rusiei, care este în momentul de față una dintre cele mai sancționate țări din cauza războiului în Ucraina. În 2022, când a început războiul, președintele Biden spunea că rubla rusească va deveni o rablă. Dar suntem aici, după 2 ani jumătate, și nu s-a întâmplat asta. În fapt, rubla chiar a câștigat teren față de perioada trecută și economia rusească crește mai mult ca orice altă țară din Europa. Deci Rusia este prea puternică să o sancționezi și făcând asta, efectiv, caută împreună cu aliații săi, China, Iran și alte țări din sudul globului, alternative la dolar și la sistemul american. Totodată, asta înseamnă dedolarizare. Sancțiunile se întorc ca un bumerang împotriva Americii și aliaților săi. Mai vedem în acest articol, citindu-l pentru voi. Pe de o parte, acest război și oamenii, chiar rudele mele mor, a spus Anton, al cărui unchi a fost ucis în Ucraina. Dar apoi există această renaștere a producției, a spus el, cu războiul având un efect pozitiv autentic asupra calității vieților oamenilor în regiunea sa. Am mai avut noi vreodată o perioadă ca aceasta în istoria țării noastre, când noi, proletarii, am câștigat atât de mult, a adăugat el. Pe măsură ce Rusia se pregătește pentru un război de lungă durată, comenzile de stat pentru înarmare, combustibil, hrană și îmbrăcăminte pentru armată injectează sume mari de bani în economie. Acest lucru a dus la un boom acolo unde mulți se așteptau ca sancțiunile occidentale să dea o lovitură dureroasă. Economia Rusiei este prevăzută să crească cu 3% anul acesta, mult peste America și majoritatea statelor europene. Efectul este cel mai pronunțat în regiuni industriale în declin, cum ar fi Cuvașia lui Anton, din centrul Rusiei, care găzduiește 1,2 milioane de oameni și unde fabricile sovietice au fost reînviate și lucrează neîntrerupt pentru a susține războiul. Aceste întâmplări sunt o reîntoarcere la trecut. Acolo unde oamenii plecau în 1990 după dezbinarea URSS-ului în orașe pentru a-și căuta locuri de muncă, ca și la noi în țară, odată cu capitalismul, acum toți caută să se întoarcă în zonele pe care le-au și uitat. Cele mai nefavorabile zone ale Rusiei acum devin un hub economic, imaginați-vă. Deci, din cauza sancțiunilor, sunt nevoiți să preia frâiele singuri și să dea drumul la motoare. Și fix asta face Putin.
Toate firmele care au plecat din țara lui datorită sancțiunilor impuse au lăsat în urmă fabrici, mașinării de producție, chiar și în industria auto, pe care Putin le reinventează și le deschide. Totodată creează locuri de muncă, iar oamenii sunt fericiți. Și toate astea nu sunt din cauza războiului, mă repet, sunt din cauza sancțiunilor. I-a forțat efectiv să reindustrializeze totul. De asta țările mari cu putere nu le atinge niște sancțiuni. Ba din contră, le ajută și totodată aceste produse se vor vinde în alte monezi, nu prin intermediul dolarului, ci de aici dedolarizarea. Aceste tranzacții ies din sfera americană, iar împreună cu aliații din BRICS pot face mult rău pe plan economic americanilor și inclusiv fraților mai mici, aka Europa suverană. Așadar, lună de lună, sistemul american se slăbește datorită acțiunilor proaste pe care conducătorii le introduc cu o gândire de eu sunt cel mai tare, indiferent de cine și ce zice. Până la urmă, aveam o vorbă când eram mic. Orice naș își are nașul. Dar multora de pe rețelele de socializare le este foarte greu să înțeleagă mai multe aspecte din diferite domenii, deoarece toate au legături strânse. Nu este vorba de război. De multe ori, da, războiul este rezultatul acțiunilor proaste. Dar asta nu înseamnă că este de vină războiul sau că este din cauza lui. Mulți au o gândire rigidă și fixă, iar asta este o problemă. Trebuie mereu să aplecăm urechea și în partea cealaltă. Chiar Washington Post o spune. Așa îți creezi o mentalitate flexibilă și dispusă să accepte adevărul. Fie el bun sau rău, adevărul nu întotdeauna este plăcut. Apropo, un subiect foarte important din această săptămână. Turcia, în carne și oase, s-a săturat să aștepte din 1987 să devină membră a Uniunii Europene și, surpriză, au aplicat pentru aderarea în blocul BRICS+. Aici cam este o problemă, fiind a doua cea mai mare armată din NATO. Acest subiect necesită un videoclip special, așa că vom vorbi pe larg în clipul următor. Bun. Așadar, este evident că, deși sancțiunile sunt un instrument puternic, trebuie să ne întrebăm dacă merită cu adevărat prețul uman și economic pe care îl aplică. Acest articol m-a făcut să realizez cât de complex și controversat este subiectul sancțiunilor internaționale și cât de important este să înțelegem cu adevărat impactul lor. Vă mulțumesc că ați vizionat acest material. Nu uita să te abonezi pentru mai multe informații pe viitor. Toate sursele sunt în descriere. Eu sunt Sebastian Mitescu și până data viitoare, atenție la frontierele viitorului. Ciao!